Una din prioritățile de bază a Bibliotecii Științifice Medicale este formarea culturii informației a beneficiarilor în scopul optimizării utilizării resurselor informaționale. În acest sens, prezentul video-tutorial are ca scop cultivarea abilităților și competențelor de a naviga și a regăsi operativ informația relevantă cererii de informare. Deschidem pagina web a bibliotecii library.usmf.md, accesăm e-resurse, sub câmpul resurse în acces deschis, unde găsim peste 30 de resurse. Vom deschide și vom face căutări în unele din resursele propuse la un anumit subiect în limba engleză. Biomed Central, produsul editurii Springer, oferă acces deschis și nelimitat la o colecție de peste 500 titluri de reviste științifice recenzate și peste 2000 titluri de cărți în domeniile știință, tehnologie, inginerie, medicină și altele. Pentru a regăsi informații, accesăm câmpul de căutare Search, scriem cuvântul cheie, de exemplu skin neoplasm, Enter. Sistemul a afișat peste 5.000 de rezultate, regăsite după criteriul de relevanță. Și acces, dacă deschidem primul articol, avem acces la document în format PDF, pe care îl putem descărca și utiliza în procesul de studiu și cercetare. La fel, putem explora titlurile de reviste după subiect, de exemplu biomedicină, de exemplu acta neuropatologică. Deschidem și putem efectua căutări de articole în interiorul revistei respective. Revenim. MedArxiv este o arhivă online de preprinturi și platformă de diseminare a rezultatelor cercetărilor științifice nepublicate din domeniul medical. Sunt două opțiuni de căutare: căutare simplă și căutare avansată, după cuvinte cheie, după data publicării, autor, titlu și altele. Vom face o căutare simplă, de exemplu, boli rare, Enter, și vedem numărul de rezultate, la fel, sortate după relevanță sau best match. Dacă accesăm primul articol din listă, avem rezumatul articolului, autorii, afilierea autorilor și putem descărca documentul în format PDF. Iarăși revenim, DOAB și mai jos DOAJ. Directoriile cărților și revistelor sunt două cele mai importante resurse de indexare și promovare a conținuturilor științifice publicate în acces deschis, cu peste 88.000 titluri științifice de cărți full text recenzate și peste 20.000 titluri de reviste științifice valoroase oferite de editori notori. Căutăm după cuvântul cheie, de exemplu dentistry, Enter. Sunt afișate 178 de cărți la termenul nostru de căutare. Dacă accesăm primul titlu din lista noastră propusă, vedem rezumatul cărții și mai jos linkul de acces la full text PDF, pe care îl putem descărca. Mai departe, Cyberleninka este o bibliotecă electronică științifică rusească în acces deschis ce oferă acces la peste 3 milioane articole științifice, inclusiv din domeniul științelor biomedicale. Putem scrie termenul de căutare în rusă, cât și în engleză. De exemplu, tuberculozis. Am obținut 1000 de rezultate. Rezultatele căutării sunt afișate după următoarele criterii, deci dată, accesăm numărul respectiv de resurse regăsite sau putem extinde
ultimii 10 ani, deci 2014-2024, Enter. La fel avem filtre și după alte criterii, deci după domeniu, da? Medicină clinică, etc. După baze de date în care s-au regăsit documentele și după reviste. Dacă accesăm primul articol, avem deci titlul articolului, autorul, cuvintele cheie utilizate, rezumatul, sunt propuse articole similare la tema noastră de căutare, putem citi articolul sau îl putem descărca. Scientific Electronic Library Online este o bibliotecă digitală cu acces gratuit la o gamă largă de articole științifice. La fel, putem face o căutare simplă după cuvânt cheie, de exemplu tuberculozis, Enter. Am obținut un număr de peste 6.000 de publicații. În partea stângă avem filtre, deci după colecții, după revistă, după limbă, după data publicării. Deci bifăm necesară. Deschidem articolul. Și avem acces la articol. Deci este un rezumat și acces la PDF în format. Iarăși revenim. O altă resursă. PubMed and Bookshelf sunt produse dezvoltate de NCBI în cadrul National Library of Medicine. Oferă acces deschis la o colecție de peste 36 milioane articole și rezumate și peste 10.000 titluri de cărți în domeniul științelor biomedicale. Avem posibilitatea să efectuăm o căutare simplă, deci după cuvânt cheie, și căutare avansată, după autor, după revistă, după data publicării și altele. Deci vom face o căutare simplă, după cuvânt cheie, spre exemplu, Life Quality. Enter. Am obținut un număr impresionant de rezultate. Da? Putem aplica filtre, de exemplu, ultimii 10 ani. Accesăm publicația necesară și avem abstractul revistei, articole, cuvintele cheie utilizate și accesul la document în format PDF pe care îl putem descărca. În continuare, Free Medical Books și Free Medical Journals include o colecție de 375 de cărți științifice și peste 5.000 de reviste, acoperind o gamă largă de subiecte medicale, inclusiv anatomie, cardiologie, dermatologie și altele. Deci, dacă accesăm, avem cărțile propuse la subiectul respectiv. Cartea poate fi descărcată în format PDF. După același principiu, căutăm și în celelalte resurse propuse. Succes! Astfel, impactul și rolul resurselor biomedicale în acces deschis este semnificativ, contribuind la procesul de instruire și cercetare.